Deci ce fain este joci Roblox, mai ales jocul ăsta. Da, foarte fain. Dar Deni, parcă ți-ai făcut o porcărie pe Berry Avenue. Da, mi-a făcut o porcărie. Nu știu pe ce am apăsat din greșeală, m-a făcut glasul, picioare, gras. Păi dacă nu știi să apeși pe porcării și nu mă aștepți pe mine. În fine, Denisa, azi ori aveam liber de la muncă? Nu cred. Nu cred că aveam. Stai să mă uit la program. Nu te mai uita tu. Okay. Nu, o să sun eu acolo, cred că ne descurcăm. Continuă să te joci Roblox, lasă. Nu mai vreau. Ok, bine. Am pus scaunul ăsta degeaba, dar, na, măcar e fain. Ai văzut ce tare? Da, foarte. Bun, unde mi-am pus eu telefonul? Nu mai veni sus cu mine că-l caut eu. Uite, aici. Bun, să apelăm numărul. Bună ziua, domnul de la... Cum se numea restaurantul la care lucram? Tacoberie. Deci tacoberie. Bună ziua, domnul... Cum mai îl chema? Stai, Georgescu. Bună ziua, domnul Georgescu, ce mai faceți? Bine, ce să fac? Azi aveai tu program cu Denisa, vă arăta. Sau ce naiba e, prietenă, nu știu ce e, soră ta, nu știu ce e aia. În fine, dă încolo, Denisa, nu știu, în fine, lasă. Da, deci, aveam alt program? Da, peste vreo 5 minute. Peste vreo 5 minute, da, de ce nu sunteți? Imediat o să fim acolo, acum ne îmbrăcăm. Ok, bine, să veniți, aveți mult de lucrat azi. Bine, pa. Deni, trebuie să mergem la muncă în 5 minute. Ok. Hai, îmbracă-te. Haide. Ok, Deni, ne-am îmbrăcat. Haide să mergem cu hoverboard-ul și bicicletele. Ok. Haide, Deni, că o să întârziem. Imediat. Hai odată. Doamne, Denisa, trebuie să ne grăbim. Imediat trebuie să mergem. Hai repede. Hai, Denisa, scoateți bicicleta. Haide. Ok, trebuie să așteptăm comanda. Okay. Să nu mă suneze șeful. Uite, mi-a dat aici un mesaj că am ajuns. Foarte mă recunosc. Știu. O să țin eu telefonul în caz că mă sună cineva și zic ce să faci. Și vreau să le nevesc azi în parc. Și eu vreau să mă joc Roblox cu tine. Doamne, ce fain. Las că mâncăm noi după mâncare de aici. Ok, hai să așteptăm comanda. Alo, bună ziua! Bună ziua, nu am chef să merg la restaurant. O să-mi aduceți comanda la numărul 17, ce vreți? Aș dori 7 meniuri întregi. 7 meniuri? Ce? Deni, apucă-te să faci. 7 meniuri la pachet. Hai, apucă-te să faci. Ok, la numărul 17, da, și să fie aduse în 5 minute. Dar drumul e 10 minute, da? Păi să mai fie aduse. Doamne, domnule, imediat să vă dau judecată și, pe ca să nu vă dau judecată, însă spuneți și de unde pot lua pizza. Doamne ferește, ce om. Ziceți. Ia o comandă aici. Ok, pa. Doamne, ce nenorocit. Da. Dă-mi-o, Deni, odată. Acum. Oh, fac bun. O să aștept celelalte comenzi, sper să nu mai vină și alți clienți până atunci. Okay. Hai, tu apucă-te să faci. Am făcut-o. Ok, mulțumesc. Hai, mai fă. Ok, mai fac, am făcut și încă una. Ok. Stai că mai vine cineva. Bună ziua! Bună! Câți ani ai? Am 14 ani. Wow, ce mică pari. De fapt, ești... Ok, ce ați vrea să comandați? Păi, nu știu sigur, cred că aș vrea un burrito simplu. Aș vrea un burrito simplu. Ok, un burrito simplu vine imediat. Deni, mișcă-te și fă un burrito simplu. Ok, Deni, fă un burrito, ăsta simplu, ăsta de aici. Ăsta. Okay. Doar atâta trebuie să faci. Ok. Dă-mi-l, ca să-i dau la doamnă. Stai. Gata. Ți-am dat. Ok, mulțumesc, o să-i dau acum la doamnă. Ok. Bun, domnișoară, a venit burrito-ul. Domnișoară, a venit comanda. Mulțumesc! Poftă bună! Mulțumesc, e foarte bun. Ok. Hai de mine. Deni, câte comenzi ai făcut? Mai am una. Bine, Deni, foarte bine, stai că e la bucătărie. Vă place? Da, îmi place foarte mult. Mai am un pic și o să plec. Ok. Hai de mine și domnul ăla. Ok, Denisa, ai făcut și ultima comandă. Acum mă duc să duc toate astea comandele, toate comenzile astea, mamă. Te-a comandat. Adică fata aia m-a comandat numai un mic burrito și... Doamne, a nebunit orașul, câte accidente se fac în ziua de azi. Iar domnul ăsta 7 meniuri întregi. Abia pot să le duc, dar hai că mă descurc. A zis că stă la numărul 17 parcă. Adică lângă biserică.
După cum se comportă, nu cred că merită să stea acolo, dar cred că doar acolo a prins loc. Orașul nostru este cam plin. Bun, mai avem puțin. Bine că hoverboard-ul ăsta merge extrem de repede. Ia să vedem. Da, aici e lângă biserică. Haideți să intrăm. Ok. Văd că stă pe canapea, domnul. Ia să-i sun la ușă. Bună, domnule. Bună ziua, ce ți-a luat asta, femeie? Doamne, dar luați meniurile. Hai, luați-le. Le-ați luat pe toate? Da, le-am luat. O zi frumoasă vă urez. Nu-mi trebuie, ia dispartul din casa mea. Doamne ferește! Bacșiș? Ce bacșiș visezi urât-o? Dar... Ok, bine am înțeles, domnul ăsta e cam nervos, dar da. În fine, să-mi iau hoverboard-ul și o să plec. Doamne, ce om! Doamne, Denisa, ce urât s-a comportat omul ăla cu mine. Ce-a zis? Nu vrei să știi, m-a făcut urâtă și proastă. Nesimțitul, nenorocit. Dă-l încolo, Denisa, înseamnă că n-are bun simț. Da. Ok, mamă, ce fain e să fii bucătar, dar nu știu să fac mâncare, deci mai bine te las pe tine. Oricum am peripeții când livrez mâncarea la client și aici, da. Hai să luăm o pauză, să stăm la masa asta. Că așa să mă plictisesc acum. Hai, vino să stăm un pic aici. Vrei? Da. Ok, până mai vin alți clienți. Până atunci. Ce fain e. Denisa, unde ești? Bună! Ești sau... Bă, dar du-te încolo. De ce ai venit aici tu, fată? Păi nu știu, s-a deschis restaurantul ăsta și am venit și eu. Tu, fetiță, cum te chema? Maria, așa. Mario, ce vrei să mănânci? Păi nu știu, aș vrea 2 meniuri ca să gust. Sau doar unul, că poate nu-mi place dacă iau 2. Ok, bine. Și aș vrea și un tacos la pachet, dar doar un tacos. Că burritos sunt... Ok, bine, acum ați face Denisa. E și Denisa aici? Da. Eu zic să-mi te pui aici. Te pui aici sau la masa asta unde vrei? Te pui aici? Da, aici mă pun. Nu, vreau aici, unde stai tu. Aici? Da, aici vreau. Dă-te să mă pun. Ok, sper să-ți placă mâncarea. Hai, mișcă-te, Denica, veni colega noastră, Maria. Deci Denisa fă un meniu întreg. De-asta. Gen... Să ai avea un meniu întreg, ok. Da, nu la pachet, un meniu întreg. Și să mai faci încă un tacos de-asta. Okay. De-asta de aici, hai fă. Păi, uite aici. Dă-mi-l. Da. Mulțumesc. Și hai să o să-l pun aici. Nu de-asta, vrea celălalt. Nu vrea din ăsta, e fițoasa asta. Pe ăsta poți să-l mănânci tu sau vrea de ăla. Tacos de ăsta, ăsta e burritos, Deni. Dă-mi-l ca să-l dau. Gata, că e fițoasă, bun. Ok, mulțumesc, acum să-i duc comanda. Mă duc să... Ok, trebuie să-i dau meniurile. Bună, sper să-ți placă și tacosul la pachet. Ia-l. Bun, poftă bună. Ți-am spus dacă îți place, sper să-i placă. Ce poftă, cred că o să-mi iau și ceva de aici. Ce bun e. Îți place, Maria? Da, este foarte bun. O să mai vin pe aici, mă bucur că îți place. Chiar îmi place, sper că nu m-a văzut că mănânc. Maria, ai terminat? Da, am terminat, să strângi. Bine, pa! Pa, ne vedem la școală. Pa, Maria. Să faci recenzie și la ceilalți colegi, ce pupi. Hai de mine. Cred că o să merg și eu până la baie. A plecat și clienta asta, acum trebuie să fac curat după ea. Dar ce mai făcea Maria? Bine, ce să facă și ea? Hai de mine, Denisa. Cum e pe aici în bucătărie? Ce faci pe aici? Îți place? Da, îmi place. Să văd. Vreau să aprind astea la maxim, să văd ce se poate întâmpla. Clocătește apa și uleiul. Stai, nu apăsa! Antonia, ce ai făcut? Bine, o să le opresc, scuze, n-am știut că se face chiar așa. Deni, stai să le opresc. Ești o enervantă. Deni, dar nu știam, tu te ocupi de mâncare. Doamne. Și eu ce să fac? Bună ziua! Bună, ești foarte drăguță. Ești așa o chelneriță frumoasă, ești chelneriță. Da, prietena mea e bucătar și prietena ta e foarte drăguță, dar tu ești și mai drăguță. Îți mulțumesc, câți anișori ai? Vreo 11-12. La ce școală ești? La școala 7 din centru. Nu suntem la aceeași școală, dar suntem cam de aceeași vârstă, dacă vorbim așa. Printre șireturi. Bun, pe unde te așezi? Nu știu, aș vrea la o masă mai micuță aici, pe locul acesta. Ok, sper să-ți placă. Ce vrei să o masi? Nu știu, ce este în meniu?
Vrei să te duc un meniu să vezi cum e? Da, sigur, mai ales de la o doamnă așa drăguță. Iată, știu că mă fac să... În fine, am avut clienți super ciudați zilele astea. Adică asta e a doua zi când lucrez aici și deja mă simt foarte ciudat. Ia stai un pic până mi-a deci mâncarea că... Deni, fă un meniu întreg! Haf, acum fac. Bine! Hai să stăm un pic de vorbă până face prietena mea. Deci am avut clienți nu foarte ciudați. Am avut băbuțe ciudate, am avut clienți care m-au făcut proastă și nesimțită și urâtă și care au comandat 7 meniuri, am avut fetițe care au comandat doar un burrito, am avut oameni care au comandat, care erau colegii mei, am avut și unul care m-a făcut sexy, foarte ciudate au fost zilele astea. Deci pur și simplu face mâncare și atâta. Dar eu am multe peripeții. Ok, bine, sper să-ți placă meniul, acum mă duc la prietena mea. Bine, ești foarte cute. Cute? Nu mi-am un an, așa că da. Poți să-mi dai adresa ta? Da, tu unde stai? Eu stau la numărul 23, pe strada 18. What? Stau la numărul 11, pe strada 16. Stăm la 2 străzi și câteva numeri distanță. Ok, mai bine taci. Și prietena ta unde stai? E vecină cu mine, dar de obicei stă și la mine. Ok, bine, pa. Stai! Mai un pic și sunt gata meniurile. Doamne, ce băiat ciudat. Mulțumesc, Deni. Ia și mănâncă. Sigur e delicios. Ce bun e, mai ales e făcut de prietena ta. Da, păi de cine? Nu e atât de bun, dacă era făcut de tine era și mai bun. Eu nu știu să fac mâncare, poftă bună. Sper să nu mă consider ciudat, dar eu îmi place de tine. Mă bucur, mie nu. Sorry, dar ești cam ciudat, gen ne cunoaștem doar de 10 minute, what the fuck. În fine, poftă bună. Doamne, ce client ciudat ți-am avut. Hei, stai! Doamne, ce... De fapt, nu... Știi ceva? Lasă-mă în pace. Denisa. Sper că ți-a plăcut meniul. Pa, frumoasa mea, vrei să ne pupățim? Doamne! Iartă-mă, ia pleacă din restaurantul ăsta și zic să nu te mai primească nimeni. Ia dispar tu de aici. Acum plec. Doamne, dă să curat masa asta. Ok. Ce ciudat. Am obosit cât am gătit. Și am obosit cât ciudat văd. Deni, îmi dai să mai lucrăm aici? Adică... Am auzit vorba ta dintre ăla. Da, e un nebun. De ce duc mâncare la toți nebunii pe bune acum? Ia tu taci. Doamne, deci duce mâncare. Într-o zi o să facem schimb să vezi ce greu e să faci atâta mâncare, să ai 7 comenzi. Dar eu nu știu să fac mâncare. O să te învăț eu și după aia facem schimb. Nici nu știu să fac, nici nu știu să aprind aragazul. Ai văzut că mai era un pic și dădeam foc? Doamne, deci duc mâncare la toți ciudați, în fine. Nu mai zic ce mi s-a întâmplat ieri, da, lasă. Deci, dă-l încolo, pe ăla, dă încolo pe toți clienții. Singura clientă, să zicem că băbuța a fost mai acceptabilă. Am mâncat ca nebuna, dar asta e altă poveste. Bun, ok, hai să mergem acasă, să ne schimbăm, să mergem în sfârșit acasă. Hai să ne schimbăm. Ok, Deni, ia-ți bicicleta și să mergem. Haide! Mamă, ce-ai sărit. Hai să mergem pe aici, e mai aproape. Denisa, vino aici. Imediat. E scurtătură. Antonia! Pe aici, drăguțo. Doamne, nu știu niciun drum. Doamne, băiatul ăla... Aoleu! Îți plăcea de el, nu? Denisa, i-am dat adresa mea. Nu. Dacă vreți să vedeți ce o să se întâmple, dați-mi un like și un subscribe și vă aștept în episodul următor. Doamne ferește! Nu pot să cred ce i-am dat, în fine să plâng. Nu uitați să dați un like și un subscribe și să vedeți ce o să se întâmple în episodul următor.